viața mea n-am văzut nimic. Dom'le, îmi dau lacrimi, eu n-am văzut așa ceva. Mă pune genul, vă rog să mă credeți, era un pieton. Dar vă rog să mă credeți, poate era pe trotuar. Chiar și așa, polițistul nu s-a lăsat înduplecat. Deși a fost văzut cum nu a acordat prioritate pietonului, șoferul și-a susținut întreaga nevinovăție. Doamnele, nu că mă amendați, vă rog din suflet, dar n-am făcut nimica. N-am făcut, vă rog să mă credeți. Nu, dar nu, uitați cum tremur, eu n-am văzut pe nimic, dom'le, dau lacrimi. Nu mai pot, spun om, că n-am luat o amendă în viața mea. La trecerea pentru piaton de mai dat de polițistul din dreptul blocului Arma. Dar unde era? În ciuda rugăminților sale fierbinți, șoferul a rămas fără permis.